Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă, cuprinsă între 27 iulie până pe 2 august. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc încă de la începutul acestei lecturi tuturor celor care mă susțineți, care sunteți aici lângă mine prin intermediul fiecărui like, fiecărui comentariu, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri din suflet tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți voi că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În afară de faptul că abonarea este gratuită, în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum să trecem la treabă și să vedem cam care este energia voastră în această ultimă săptămână de iulie. Dragilor, se pare că energia voastră este una mai masculină, indiferent că sunteți doamne sau domni, există această mișcare, acțiune și nu oricum, rațională, vis-a-vis de, eu aș spune, o persoană lingușitoare sau aici trebuie să, voi veți analiza foarte bine în această săptămână pe cineva care vă cam spune așa ceea ce vreți voi să auziți pozitiv. Da? E cineva care vrea să cadă bine, să cadă în picioare. Da? Să aibă, poate că urmărește și anumite beneficii, de ce nu, dar voi veți fi foarte atenți și veți acționa vis-a-vis de această persoană. Sper din tot sufletul să nu fiți voi cei care, pentru a da bine unui anumit public, într-o anumită situație, sau în fața unei anumite persoane cu autoritate, să fiți voi cei care cam spuneți ceea ce vor urechile respectivei persoane să audă, da? Nu că ar fi ceva rău, că până la urmă știți cum e, la un moment dat trebuie să facem și lucruri de genul ăsta. Ideal totuși este ca voi să, cum să spun eu, să aveți grijă la manipulări. Da? Bun. Știți că de multe ori când mai apar așa energii care nu prea sunt pe placul oamenilor, în momentul în care fac lecturi, mă dau exemplu pe mine, mai spun și eu lucrul ăsta. Nu-mi place, cel puțin mie, să spun decât ceea ce vor urechile voastre să audă. Să spun exact ceea ce mie cărțile îmi transmit. Asta mi se pare cel mai corect vis-a-vis de voi și vis-a-vis până la urmă de principiile mele de viață. Da, cum văd eu lucrurile. Dar, v-am mai spus, energia asta poate merge în ambele sensuri. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 27 iulie, 2 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un 9 de monede, avem carul, un 5 de cupe, un paș de bâte și aici avem surpriza săptămânii. Haideți să le și ceva important pe partea bănuților. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru noul ăsta de monede. Clarificăm carul pentru dragii mei din Fecioară. Clarificăm 5 de cupe, te rog. Va trebui să schimb și lumânărica imediat. Clarificăm pajul și clarificăm surpriza săptămânii.
Bun. Imediat schimbăm. Gata, am rezolvat și cu lumânărica. Bun, dragii mei, haideți să vedem pe parte profesională. Avem un nou de monede. Un nou de monede care vorbește de capacitatea voastră de a vă bucura de ceva. Ceva ce voi ați construi singurei, ceva care a ajuns la un nivel stabil și e o etapă în care în sfârșit începeți și voi să culegeți roadele, ca să spunem așa. Acum, că puteți primi o apreciere pentru ceea ce faceți, că puteți obține o anumită poziție stabilă sau ceva, un venit poate mai bun, este ceva construit prin propriile voastre forțe. Unii dintre voi chiar se pot independiza, să spunem așa, din punct de vedere profesional. Cert este că veți avea o anumită satisfacție la nivel personal în ceea ce privește munca. De unde provine acest lucru? Poate să provină de la... Avem aici moderația, 3 de spade și un rege de spade. Nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva sau mai degrabă, nu știu de ce, dar tind să cred că voi sunteți, chiar dacă reprezintă zodiile de aer, poate unii dintre voi aveți ascendent pe Gemeni, Balanță sau Vărsător. Nu e obligatoriu, dar cu atât mai mult dacă îl aveți. Ce ne spun de fapt aceste 3 cărți? De unde, cum s-a întâmplat de ați ajuns la această stare de satisfacție personală pe planul muncii? Moderația îmi vorbește de o situație în care poate că unii dintre voi, pentru a păstra cel puțin niște aparențe, pentru a lucra cât mai bine poate într-o anumită echipă, pentru a media anumite conflicte poate între colegi, pentru a obține un anumit lucru, un rezultat mai bun, ați avut o răbdare fantastică. Poate cu un proiect, poate cu o persoană, poate cu un grup de oameni care a cerut timp. Da? Cumva, chiar dacă sună oarecum urât, v-ați cunoscut interesul. Chiar dacă acest lucru pe voi, cum să spunem, nu v-a fost ușor, cu 3 de spade aici. Adică ați avut parte de dezamăgiri, ați avut parte de ce nu, poate și de conflicte de-astea la locul de muncă. Poate că ați avut o colaborare care nu a mers așa cum v-ați fi așteptat voi. O dezamăgire poate vis-a-vis de un coleg, de un șef, de un colaborator. E ceva care în sufletul vostru a durut. De ce spun de acest rege de spade? Regele de spade în această situație îmi poate vorbi de o decizie importantă de la o autoritate, de la cineva, o persoană sau o entitate care are putere, da, decizională. Regele de spade de asemenea îmi vorbește ne poate vorbi de voi, mai ales dacă aveți ascendent pe zodiile astea de aer. De ce? Pentru că mi-arată că în sfârșit ajungeți în faza în care preluați conducerea, luați o decizie într-o manieră cât mai clară, cât mai rațională și asta vă ajută să gestionați poate chiar echipa, da? E ca un pic karmic, aș spune, să luați voi puterea în mână, ca să spunem așa, pentru unii dintre voi. Pe de altă parte, așa per general, îmi vorbește de foarte multă strategie, foarte bine fundamentată. Voi veți reuși să rezolvați aceste situații, aceste probleme destul de complexe prin folosirea rațiunii, dar și a experienței. Pentru că tot ce s-a întâmplat în trecut, așa cum v-am mai spus de multe ori, de câte ori am ocazia, înțelepciunea nu vine doar prin cunoaștere, ea vine și prin experiențele prin care trecem. Și de multe ori era o vorbă la noi, la români, doamne, dacă n-ai un bătrân să-l cumperi. Că sunt momente în viață în care experiența unei persoane poate face mai mult chiar decât cunoașterea la modul teoretic a lucrurilor. Cert este că toate aceste lucruri pe voi vă ajută și va aduce acest rezultat pozitiv. Pe partea banilor avem carul, zodia Rac, nu știu dacă vă spune ceva, este foarte interesant. De ce? Că provine din alte 2 arcane majore și paradoxal avem încă o dată
carul aici. Avem forța zodia leu și încă o dată zodia rac. Nu este întâmplător și este o energie foarte puternică. Carul, dragilor, la bani vorbește foarte mult de progres, de mișcare, de obiective atinse. Se pare că voi veți prelua controlul asupra unei anumite situații financiare. Faptul că provine din forța și încă o dată acest arcan major, carul, îmi spune că acest progres nu este întâmplător, ci cumva este rezultatul, ca să-i spunem așa, al perseverenței voastre și al unei direcții pe care voi o vedeți foarte, foarte clar. Ideea că voi ați avut autocontrol, ați avut răbdare, ați avut disciplină, asta nu a forțat lucrurile, ci le-a construit așa, pas cu pas. Așa că, pe plan financiar, voi, dragilor din Fecioară, intrați într-o perioadă de avans, de consolidare și trebuie să vă spun că la voi banii, succesul pe parte financiară vine foarte mult prin disciplină, prin hotărâre și prin faptul că voi rămâneți concentrați asupra unui anumit obiectiv. Ideea că acest arcan major este repetat, asta îmi spune că se accelerează o situație. Nu știu, că e vorba de o promovare, o evoluție profesională care poate influența și veniturile sau de niște deplasări, mutări sau schimbări care pentru voi vor avea un impact pozitiv asupra banilor. Mergem mai departe. Pentru cei care vă aflați într-o relație, avem un 5 de cupe provenit dintr-un 7 de bâte. 7 de bâte pentru cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație, îmi spune că cu ceva timp în urmă voi ați trecut prin niște mici conflicte, niște provocări care v-au pus relația la test. Poate că ambii parteneri, voi ați avut diferențe de opinie diferite, da? Deci, clar, eu am o părere, tu ai altă părere și de aici, nu mai mult, și se iscă acest mic conflict. Sau pur și simplu ați traversat momente în care voi ați simțit nevoia să vă apărați acest punct de vedere, indiferent cum. Toate aceste lucruri au dus la acest 5 de cupe, un 5 de cupe care îmi vorbește totuși de un sentiment de regret. Dar în același timp îmi poate vorbi și de o dezamăgire vis-a-vis de ceva care s-a întâmplat în relația voastră, tocmai în urma acestor conflicte. Aici vreau să specific un lucru. E posibil să se fi făcut niște greșeli în trecut. Este posibil de asemenea să fi avut niște neînțelegeri. Ce este important de fapt și ce îmi transmit mie cărțile este că voi ar trebui să priviți ce se poate salva din relația voastră și nu ceea ce deja s-a cam distrus. Asta ce înseamnă? Că o comunicare sinceră, poate, de ce nu, o acceptare, o exprimare, mai ales dacă pe unii dintre voi vă încearcă un anumit regret, spuneți că vă pare rău. Aici vreau să fac o mică paranteză. Eu întotdeauna și copiilor mei le-am spus și eu atunci când greșesc, pentru că nu mă consider perfectă, nici nu sunt, am și eu greșelile mele, dar întotdeauna și la copiii mei le-am spus și slavă Domnului am 4, la toți le-am spus să nu vă fie rușine să recunoașteți că ați greșit, să nu vă fie rușine să spuneți îmi pare rău, să nu vă fie rușine să spuneți te iubesc sincer, să spui ceea ce tu simți, pentru că sunt două lucruri importante. Atunci când scoți poate acest regret, această apăsare din suflet, te liniștești. Și pe de altă parte, poate că celălalt chiar are nevoie să audă aceste lucruri la modul cel mai sincer. Și aici închid paranteza. Nu spun că acum fiecare face ceea ce consideră și în funcție de ce valori consideră că sunt importante pentru el. Dar ceea ce văd eu aici cu acest 5 de cupe, văd ideea că acest personaj vede decât ceea ce s-a distrus. Nu vede că există un potențial în relația voastră. Sau poate există regret sau există
ideea de a remedia anumite lucruri în relație, dar totuși rămân decât în faza aia de simt, dar nu acționez. Da? Și atunci cărțile tocmai de aceea cumva insistă pe acest lucru. Dar, cum bine vă spun de fiecare dată, tarotul nu obligă, nu condamnă și depinde foarte mult de voi cum veți acționa. Bun, mergem mai departe. Cei care sunteți singurei, avem un paș de bâte aici, a provenit de la un 10 de bâte. Voi, dragilor, ați traversat o perioadă destul de grea, posibil chiar pe partea asta sentimentală, dar nu neapărat. Ați avut niște responsabilități personale de dus în spate. Poate că nu v-a fost ușor, cu siguranță, dar cred că ați învățat cum să vă organizați un pic timpul. Și asta să o faceți înainte să vă implicați într-o eventuală relație. Pe de altă parte, poate că unii dintre voi ați tot evitat relațiile sentimentale, așa, poate din cauza grijilor, din cauza presiunilor din exterior, și asta v-a făcut să vă simțiți poate prea obosiți ca să mai aveți timp să vă deschideți către un început nou, să spunem așa. Totuși, vine acest paș de bâte, zodii de foc, berbec, leu, săgetător, care ce face? Aduce energie, aduce pasiune, aduce dorință. Pajul de bâte în această situație poate reprezenta un personaj poate mai tânăr sau cu un caracter mai juvenil, așa mai tineresc, care e posibil să vă cam scoată din această stare de apatie. Iar odată cu această energie, cumva se cam termină perioada asta care va tot încovoiat așa. Pajul de bâte în această situație ne vorbește de faptul că, mai ales cei care aveți lună, Venus sau chiar ascendentul în zodii de foc, berbec, leu, săgetător, e posibil ca chiar voi să fiți mai deschiși, mai curioși, să atrageți oameni noi, tocmai prin energia voastră, prin entuziasmul vostru și mai ales dacă aveți evenimente sociale în această săptămână sau, nu știu, întâlniri pur și simplu, neplanificate. Veți fi mult mai curioși, mult mai atrăgători. Dacă nu, și vorbim de o altă energie, aici putem vorbi de un mesaj care o să vă cam pună pe jar așa. În mare, din ce văd eu aici, ar putea fi o veste bună. De ce spun ar putea? Pentru că pajul de bâte este precum acel foc, iute, care arde repede. Da? Acum, depinde de voi. Dacă există posibilitatea a ceva nou în viața voastră sau nu. Dar este cineva care, într-adevăr, este foarte, foarte plin de energie. Și din ce văd eu aici, dragii mei dragi, surpriza săptămânii pentru voi vine cu soarele. Zodia leu, încă o dată se vede energia asta leonină a zodiei de foc. De unde provine acest soare? De la un 4 de bâte și un 8 de spade. Dragii mei dragi, e posibil ca voi să fiți într-o situație stabilă, o anumită problemă să nu aibă poate nimic de rezolvat. Cu toate astea, 8-ul ăsta de spade îmi spune că voi tot aveți niște scenarii așa în cap, fabuloase, și dacă o să fie așa și e posibil ca ceea ce aveți voi în căpușorul vostru să nu aibă legătură cu această realitate, pentru că este ceva stabil, e un 4 de bâte. Da? Acum, putem vorbi de începuturi cu siguranță, dar există 8-ul ăsta de spade aici care vă cam limitează, vă cam blochează. E ca o captivitate mentală în care formezi tot felul de iluzii, ai senzația de teamă, de frică sau de lipsă de perspectivă, de ce nu? Toată această limitare este mentală, este la nivel mental. Așa că ceva se întâmplă și vă scoate din această ceață londoneză, vine așa ca o cheie care te ajută să vezi mult mai clar situația și în felul acesta să ieși din acest blocaj. Soarele, de fapt,
ne vorbește în mare de claritate, da? De bucurie, de energie pozitivă și de ce nu chiar de niște rezultate vizibile, că lucrurile nu sunt chiar așa de negre pe cât par a fi sau pe cât le gândiți voi. Haideți să vedem acum ce ne spun șoaptele oceanului pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 27-2 august. Care este mesajul pentru voi? Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din... Da, și avem cadoul neutralității. Dragilor, se pare că balanța lucrează în viața voastră, energia yin cu energia yang, chiar dacă sunt forțe opuse ca și energie, dar ele merg împreună, una lângă cealaltă. Ele creează acest cadou al neutralității. E ca și cum ai spune, nu merge una fără alta. Este o săptămână în care voi ar trebui să fiți atenți la extreme. Încercați să fiți cât mai echilibrați, să nu vă lăsați induși în eroare de, cum să spun eu, tot felul de amăgiri, tot felul de lucruri care, într-un fel sau altul, vă pot devia. Este bine în această săptămână să nu depășiți o anumită limită. Acum, vis-a-vis de ceva, voi știți ce se poate duce la extrem. Aici fiecare își poate face o autoanaliză. Dar cel mai important, cred că și vis-a-vis de anumite situații, nu le dați, încercați să nu vă formați prejudecăți doar de suprafață, pentru că astea vă pot devia de la scopul vostru, de la adevăratul sens al respectivei situații. Da? Încercați, cum am mai spus, în viață există și nuanțe de gri. Păstrați aceste energii yin și yang, păstrați-le împreună. Nu vă duceți nici mai yin și nici mai yang. Da? Adică păstrați-vă acest echilibru. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi pentru ultima săptămână de iulie și acele 2 zile de august. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, credința, liniștea și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.